Moare ciolacul și dintr-o greșeală, în loc să ajungă în iad, ajunge în rai. Bate la porțile raiului și iese Sfântul Petru. Ce e cu tine, ești ciolacule? Tu trebuia să ajungi în iad. Știți, am avut un accident de mașină și m-am trezit aici. Nu știu nimic despre unde trebuia să ajung. Îți zic sigur, tu trebuia să ajungi acolo jos. Uite cum facem. Te las o zi în iad și o zi în rai. Unde îți place, acolo te duci. Bine, dar vreau să mergem în iad prima dată. Iau amândoi liftul și coboară în iad. Acolo, numai parlamentari care jucau golf. Fetițe sexy peste tot, chefuri, mâncare și băuturi fine. Vine dracu, îmbrăcat în costum Versace, îi arată toate chestiile mișto de pe acolo, de prin iad. Stau la o friptură și rămâne ciolacul până a doua zi să se bucure de toate plăcerile iadului. A doua zi, ia liftul și merge în rai, să vadă cum e și aici. Îl ia Sfântul Petru, îl pune pe un norișor, îi dă o harpă și îl lasă acolo. Peste câteva ore, îl mută pe al norișor și tot așa, până la sfârșitul zilei. Într-un sfârșit, vine Sfântul Petru să-l întrebe dacă s-a hotărât unde vrea să rămână, în rai sau în iad. Știi, m-am hotărât. Toți colegii mei sunt în iad. Am cu cine să stau acolo, e atmosferă, e distracție. Aici e frumos, dar mă plictisesc singur. Bine mă, ciolacule, e alegerea ta. Îl conduce Sfântul Petru pe ciolacul până la lift, iar acesta coboară singur. Ajunge în iad și se deschid ușile liftului. O arșiță mare acolo, iar toți parlamentarii ardeau în lavă. Apare dracu, iar ciolacul îl întreabă. Păi, acum 2 zile nu era așa aici. Erau femei, terenuri de golf, parlamentari care se distrau, mâncăruri fine. Ce dracu, pardon de expresie ați făcut? Acum 2 zile era campanie electorală. Acum ai votat deja.